Bună dimineața, domnilor și domnilor consilieri, domnule primar, doamnă secretară. Înainte de începerea ședinței extraordinare de astăzi, ordinare de astăzi, vrem să dăm cuvântul domnului Neagu George, care solicită... Eu vreau doar să vă întreb bună dimineața, să vă întreb dacă îmi permiteți particip la proiectul de hotărâri privind stabilirea coeficientului care stă la baza stabilirii salariului de bază pentru funcția de șef SDSU. Aș vrea să particip la acest proiect în studiu de debate și sunt aproape. Dacă sunteți de acord să particip. Adică eu la nou ar trebui să merg cât mai repede să dau pachetele. Ăla e aproape ultimul punct. Spune-ne, domnilor consilier, exact ce ai de spus, ca să nu mai schimbăm ordinea de zi. Aducem în față și atunci discutăm. Acest punct trebuie, După cum știți, acest punct trebuie adus în față. Deci, după ce votăm ordinea de zi, după putem să-l aducem și să spunem la vot. Dar domnul George, dumneavoastră vreți să vă puneți un punct de vedere, da? Nu neapărat vreau să-mi pun un punct de vedere, vreau să particip la punctul ăsta, când se dezbate și când se... O să-mi spun un punct de vedere dacă este cazul, dacă nu, poate nu e cazul. să-l aducem pe... Așteaptă cetățenii pentru pachete la viață, la nu mi se pare corect, adică trebuie să spuneți dumneavoastră, adică dacă veniți aici, nu? Noi discutăm, poate și discutăm în vară. Atunci ați venit degeaba. Nu trebuie să vă spuneți. O să spun, dacă să particip la, ca să spun la... Am înțeles. Dar trebuie să vă spuneți punctul de vedere pentru ce ați venit. Aveți un motiv întemeiat. Ați venit numai să ascultați ce spunem noi. Că atunci nu are rost, ascultați la televizor. Ați putea și acum să vă spuneți punctul de vedere. Dar ar trebui cine iniția proiectul să ne spună de ce iniția proiectul. Bun, haideți treceți, domnul președinte, haideți să trecem la punctul ăla. Prima dată trebuie în primul rând, nu trebuie să spună de ce am inițiat proiectul. E Consiliul Local care votează, care vrea votează de consilier, care nu. Nu trebuie să mă justific în fața ta, în primul rând, da? Eu sunt conducătorul unității, nu trebuie să mă justific în fața. Niciun angajat din mediul privat, dar niciun patron care e în mediul privat un angajat, trebuie să justifice patronul în fața lui. Nu contează. Tot muncitori suntem în slujba cetățenilor, Atunci eu am venit, aș vrea să știu de ce mi se taie salariul. Dar tu știi destul de bine că te-am zis și ieri în birou. Și dacă vrei să spun și în fața consilierilor, spun și în fața consilierilor. Am fost și în unele ședințe pe comisie am fost, n-am nicio rezervă. Eu spun și în fața consilierilor spun problema de ce să se taie salariul. Deci nu am rezerve. Avea aștept să spun. Pentru că văd că aici să... Haideți să o scoatem, ca să nu mai... Vă spuneți dumneavoastră nemulțumirea, da? Eu dacă vreau vă răspund de ce, eu am inițiat proiectul, nu sunt obligat. E Consiliul Local care dacă vrea votează, dacă nu, și să rămână, nu trebuie să mă justific în fața ta. Tu dacă vrei să... Eu să am... Deocamdată ai o fișa postului, acolo în fișa postului a ta scrii orice alte dispoziții verbale din partea primarului, scurt. Deci prin chestia asta ți-am spus totul. Domnul primar, dați voi, domnul președinte, dați drumul la ședință, stabilim ordinea din zi, votăm, mutăm, nu mutăm. Să ne facem datoria toată lumea, hai. Deci, trecem la votarea ordinei de zi. Cine este pentru? În forma care este actuală. În forma actuală, atunci nu mai aducem... Mai puțin. În forma actuală, e așa. Și după aia, cine este? Dacă cine cere... Dar nu se propune prima dată să aducem după aia... Păi, dar ar fi foarte bine că dumneavoastră trebuie să faceți propunerea de modificare a ordinei de zi, da? Deci un consilier. Nu, nimeni n-a luat cuvânt în sensul ăsta, vă rog. Înainte de a vota ordinea de zi, dacă omul se grăbește, domnul Neamă... Este vorba că e angajat, e program. Faceți propunerea, vă rog. Deci am făcut propunerea. Vă rog frumos să aduceți punctul numărul 11 la discuții pentru a-și expune domnii, domnul Savou, domnul Neamă. Eu nu am nimic de expus, da? El are, eu am inițiat proiectul. Nu trebuie să mă justific în fața nimănui. Deci, supunem la vot propunerea pentru modificarea punctului 11, la aducerea punctului 11 în Cine este pentru? Să
Stați un pic să numărăm. Hai. O să dați citire la ordinea de zi. Aducem proiectul în față și mai trebuie Haideți, vă rog. Cine este pentru ca să aducem proiectul, primul proiect? Care vor fi ediție? Toată lumea, da? 14 voturi. Deci punctul... Cât este ordinea? 11. Punctul 11 va fi punctul 1, da? Restul își păstrează numerotarea, Își da? păstrează ordinea. Și acum să punem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Se abține cineva împotrivă? Da, să fie Da. Deci, supunem la vot procesul verbal din data de 19 prima dată, 19.04, da? Ședința extraordinară din dată. 19.04. Cine este pentru? Se abține cineva împotrivă? Domnul Liviu a fost. Și procesul verbal, Din 31/3/2022. Cine este pentru? Se abține cineva împotrivă? Începem cu ordine? Deci atunci începem cu un punct măsății ca să poată plece și domnul Neagru și ne vedem de ale noastre. Punctul 11. Proiect de hotărâre privind stabilirea coeficientului care stă la baza stabilirii salariului de bază pentru funcția de șef SVSU, funcție contractuală de conducere din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Târgu Totoș, începând cu data de 1/5/2022. Inițiator, primarul Comunei Târgu Totoș. Discuții. Discuții cu privire la acest proiect. Domnul Militeru, să mai scrie cineva? Dau cuvântul domnului Militeru. Mulțumesc, domnule președinte. Mulțumesc, domnule președinte. Aș vrea să știu, să întreb pe domnul Savu, de ce ni se pune nouă consilierul local acest proiect de hotărâre, întrucât la referatul de aprobare spune așa, la punctul numărul 3, da? Stabilirea salariilor lunare potrivit aliniatului 1 se realizează de către ordonatorul de credite cu respectarea prevederilor articolului 25. Deci, cu toții știm ordonatorul de credite este primarul. Da. Pentru ce trebuie să articolul care l-ați menționat dumneavoastră acolo, da? L-ați citit ca să Consiliul Local. Eu propun și Consiliul Local aprobă. În articolul care l-ați menționat. Grila de salarizare, da? Bun. Deci, aș vrea să știu ce se sancționează la domnul Neagru. Funcția, persoana, nu știu, eu cred că ar trebui fiecare persoană în momentul în care, dacă îmi permite, da? Fiecare persoană care îi se propune, deci, să spun, diminuarea salariului, trebuie să intre într-o comisie. Avem acea comisie? Nu e obligatoriu. Atunci veniți dumneavoastră aici, primar, și ordonați dumneavoastră, da? Nu ordonați. Eu sunt ordonatorul de credit, eu am propus, dumneavoastră dacă vreți votați, dacă nu, nu. Noi nu suntem echivalent. Deci eu dacă, nu domnul Neagru are după aia, dacă trece proiectul sau nu trece, are dreptul să ducă în instanță, poate să conteste, da? Păi de ce nu vă asumați dumneavoastră? Dar n-am cum, că legea nu permite, că mi-asumam, stați liniștiți, că eu mi-asum orice lucru. Am înțeles. Dar cu ce vă deranjează dumneavoastră? Că tai salariul unui om care nu ascultă, da? Domnul Savu, eu nu vreau să fiu dat în judecată de domnul Neagru, poate că nu înțelegeți. Eu adică vin să aprob, deci parchez mica terenul altuia, să fiu dat în judecată de domnul Neagru și să vin să scot bani de la mine acasă din buzunar. Legea nu spune că șeful SVSU trebuie să aibă punctul de așa între 2,5, 4, 1,5. Nu scrie legea că cel cu 12 ani trebuie să aibă atât în grilă. Nu.
Păi cei care luau studii superioare au salariu, eu nu știu salariul domnului Neagu, nu știu. Îl știți garantat. Dacă a avut corespondență. Ați avut corespondență. Ba este public, vedeți pe site-ul primăriei, este la vizier. Da. Păi și atunci de ce afirmați că nu-i public? Păi nu mai mințiți atunci. Ba da, păi spuneți că nu-i public. Chiar mințiți. Păi uitați-vă, informați-vă prima dată și după aia. Asta nu înseamnă că dacă nu cunosc, asta înseamnă că... Păi da, păi și atunci nu comentați. Am spus că nu știu, da? Păi după aia, că a zis că nu-i public. A zis că nu-i public prima dată. A spus că nu-i public. Bun, dacă nu-i public, care? Dar este public. Bun, dacă este public, atunci... Păi da, reprezentă cuvintele. Puteți să spuneți și la ce salariu ar fi public? Păi să vă zic el, e acolo. Da, n-ați chemat-o pe doamna, nu mai faceți cerc aici în fața camerelor, da? Nu n-ați chemat-o pe doamna Simona să vă zică salarul și tot. La președința de comisie, știți salarul? Ce salariu aveți, domnul Neagu? Nu a venit doamna Simona, vă explica cu cât îi scade salarul, tot? 3350 în mână. Net, da? Da. Și acum, după minunea asta, cu cât ăsta? Probabil o să fie 2000. În mediul privat 2000 de lei salarul, nu? Că la momentul când s-au înființat, când s-au făcut postul la concurs, când s-a cerut, domne, studii super... Nu contează, domne, trebuie să muncim. Muncim în slujba cetățeanului, da? Muncim pentru cetățeni. Deci, dacă muncim pentru cetățeni, eu cred că, după cum spune și... Toată problema, domnului... Guvernului spune clar că cei cu studii superioare sunt remunerați ceva... Unde scrie? Unde scrie? Arătați în legea că cei cu studii superioare în legii că trebuie să fie remunerați. Grila de salarizare Consiliul Local o hotărăște. Consiliul Local. Deci... Domnul Neagu are el niște probleme cu mine, că domnule crede că eu am ceva cu el, că vreau să-l dau afară. Dacă eu vreau să-l dau afară cu domnul Neagu, când, la momentul când am scăzut salariile la toată lumea, când am intrat, da? Puteam să-i fac de atunci, să-i aduc salariul. Din momentul ăla puteam să-i aduc salariul să-l dau afară. A scăzut la tot personalul din UATE salariul. Nu preferențial. Nu preferențial. A scăzut. Pe compartimente. Atunci nu mai mințiți că ați scăzut la toată lumea. Deci pe compartimente, da? Da. Așa. La anumite compartimente. Care dumneavoastră le-ați mărit. La momentul ăla, fără să cereți un raport de activitate cuiva, să le spuneți ce activitate să face în comuna asta. Când s-o mărit la toți, când s-o tăia numai la o parte. Și cu ce te deranjează pe mine? Atunci vină mă, tu primar, aici și gestionează tu treburile, da? Dacă eu nu am... Eu vorbesc cum vreau. Eu vorbesc cum vreau. Vreau să știm de ce nu a ajuns la treaba asta. Din cauza unor nerespectări al domnilor. Nu i-am dat atribuțiuni, da? Dispoziții verbale, el nu le-a dus la îndeplinire. Nu? I-am cerut raport de activitate. El vine în birou la mine să spune, dar ce vrei să le folosești împotriva mea? El nu justifică salariul, domnule. El nu justifică salariul ăsta. I-am cerut, domnule, dăm raport de activitate zilnic. Și el i-a zis, ce vrei să-l folosești împotriva mea? Nu, domnule, vreau să știu ce faci zi de zi. Când nu justifici salariul ăsta de 3.000 și ceva de lei. Asta e toată ideea. Te-am trimis la tine și doare nasul, că te-am trimis la gunoi și că nu scot pe domnul Narcis de la achiziții publice și el la gunoi. Că de aici au plecat toată. Nu numai asta, dar asta au pus capac. Că eu zic că nu e situație de urgență, că am primit 750 de milioane amendă și i-am zis, doamna Vici este aici. După ce am primit 750 de milioane, am sunat-o duminică pe doamna Vici și am spus, doamna Vici, sunați toți băieții, Neagu, inclusiv dumneavoastră, în haine de scandal, la curățenie. Domnul Neagu a venit la mine să spună că el e șef TVS-ul și el nu. Nu am spus că sunt șef TVS-ul, domnul George, eram jos la, până în domeniul tău. Dispoziție verbală de-a mea? Am spus că nu-i corect ceea ce face. Dar de ce nu-i corect? Pentru că dacă erau acțiuni, măcar cu o parte din personalul primăriei care lucrează pe anumite funcții egale cu a mea, aș fi mers oricând și oriunde să strâng și gunoi. Dar nu doar pe mine, ca să mă umili, m-ați trimis la strâns gunoi împreună cu cei de la ajutor social și cu muncitorii. Acum vreți să-mi faceți salariul la fel ca un muncitor. Din grupul care a trimis-o la strâns pe făcea parte doamna Vici? Ați înțeles că doamna Vici a putut să ducă la... Nu, doamna Vici coordona, iar eu cu băieții și cu ajutor social trebuia să strângem. Doamna Vici mi-a spus clar. Iar apucă-te și strânge George, ca să o spus domn primar. Doamna Vici
Doamna Rosu, dumneavoastră răspuns la aici. Și doamna Nitor nu neagă cu noi. Și doamna Nitor e dat în Bostel. Dar stați un pic. Adică eu dacă, când am avut situația de urgență,